100% de afaceri. Este singurul segment care nu a scăzut pe timp de criză. Nu știați asta, nu? Și cred că în zona de fresh avem, din studiile noastre, avem niște clienți mai tineri care sunt undeva între 20 și 40 de ani, cu educație și venituri peste medie. Viitorul este, spunem noi, nu foarte simplu, nu foarte previzibil, dar ne dorim. Și eu cred că antreprenorii, fără să aibă o dorință puternică și un curaj de multe ori nebunesc, nu pot reuși. Ne dorim o platformă comună în care să reunim cele două companii și în care să facem lucruri specializate, lucruri care ne diferențiază de clienții de competiție și de marile multinaționale, care între noi, antreprenorii fiind vorba, în ultimii ani ne-au dat de porcă, în sensul că foarte multe produse au venit din companii occidentale, de acolo unde veneau și mari retaileri. Cred de asemenea că, referindu-ne la ideile de afaceri, eu cred că la început sunt idei simple, idei puține, dar odată ce investești și timp și energie, ideile ți se cristalizează. Ideile îți vin și apare la un moment dat și viziunea.